Se spune că dragostea învinge orice obstacol, dar nu și pandemia. Au simțit-o pe pielea lor doi tineri îndrăgostiți, o clujeancă și un american. Sperau să se vadă pentru prima oară în carne și oase, după un an de relație online. Însă la sosirea pe aeroportul din Cluj, americanului i s-a refuzat intrarea în țară. Motivul? Întâlnirea cu iubita nu este un motiv justificat de deplasare. Do you want to marry me in the airport? Aceste scene romantice s-au petrecut aseară în fața terminalului de sosire de pe aeroportul din Cluj. A fost soluția prin care Larisa, o tânără din Dej, îndrăgostită foc de un american, credea că îi poate convinge pe Vameș că iubitul ei, Benjamin, poate intra în țară. El și-a vândut casa ca să vină aici să mă ajute pe mine și copilul meu. Asta era prima dată când ne puteam vedea. Bărbatul a plecat din Statele Unite în urmă cu două zile. A zburat fără probleme până în Germania, acolo unde a făcut escala. Dar regulile stării de alertă de la noi i-au pus capăt călătoriei. Cetățenii străini pot intra în România doar în anumite condiții. Dragostea nu este pe lista motivelor justificabile. Ideea era să vină să ne căsătorim, să avem cum. Ne-am căsătorit și în aeroport, dacă se poate. Tot asta ne dorim. Ne-am săturat de internet, de un an de zile, vă dați seama, în fiecare zi. Ai pregătit și de mâncare ceva românesc? Ce ai pregătit? Cu ce l-aștepți? Vine-te! Americanul a fost oprit în zona neutră din aeroport. I have a negative PCR test within 72 hours and it's still valid and I have the letter of imperative travel to come be with you and help you. I have the letter of invitation. Tinerii au chemat în aeroport chiar și un avocat, dar fără succes. Cetățeanul străin nu prezintă și nu justifică niciun motiv imperativ care să îi permită intrarea în România, motiv pentru care i-a fost refuzată cererea. Bărbatul va fi trimis în această dimineață cu primul zbor înapoi în Germania, acolo de unde are cursă spre Statele Unite.